Salutare și bine v-am regăsit! Decizia de a avea o pisică aduce după sine tot felul de griji sau de întrebări. Ce și mai ales cât să-i dau să mănânce? Am casa pregătită pentru un pisoi? Când e recomandat să o sterilizez? Internetul ne bombardează cu zeci de mii de informații, dar adesea e greu să discernem între ele. Așa că am invitat astăzi doi cunoscuți crescători de pisici rasa British să ne dea sfaturi pentru începători. Tips and tricks pentru momentul când apare o pisică în viața noastră la noi în casă. Adina și Dorin Dumitriu, bine ați venit, dragilor! Bine v-am regăsit. De-abia ne-am despărțit cu Alhambra, tricolor cu jos, nu? Da. Pisica în trei culori. Da. E, văd că ai o minge de basket total aparte la tine în brațe acolo, coloristic vorbind, ca din punct de vedere coloristic. Cine e? El se numește Evangelos. Evangelos. Sau cum îl... răsfață mama lui Evangelis. Aha. E un motan în vârstă de aproape 2 ani, oho, născut la noi în Felisă și care este foarte răsfățat. La el acasă locuiește la Balotești, la curte, și mama lui a făcut un chetio dintre ăsta imens. Ca fotbaliștii. Da, da, exact cum intrau fotbaliștii pe stadion, o chestie lungă așa de metal, și la intrare are o plăcuță pe care scrie VIP Lounge. Și dau așa când... Și, iar din casă e un tub cam așa de gros, cu o spirală metalică din plastic, și i-a făcut o gaură în zid, a pus un tablou, a tăiat tablou, a pus o chestie rotundă. O ușiță. Sunt ușițe de pisici rotunde special făcute pentru geamuri, în general, știu, că geamul se taie rotund. Știu. Și el se urcă pe un chetri, o ia prin tablou, prin ușița aia, și iese în curte în... S-a obișnuit? În chetio. Da, da, îi place. Și da, deci când place. E frig, intră în casă, se duce afară. A, dar poate să și urce. Da, adică da. Nu e doar un tub și face așa. Deci el este cu la litera E. Ai zis Evanghelie. Da, da, Evanghelie. Da. E... A fost așa. Un cuib așa, cu nume un pic mai religioasă. Și aia mică și sfioasă? Ea e Victoria. Victoria care Victoria? Da, Victoria Secret. Oh. De asta este și atât de timidă. A fost când era mai era la lui? Da, da, a fost, da, a fost. Ea da, este da. O femelă din, pe care o avem în programul de breeding în continuare. Spre deosebire de el care... E vecinul. Nu. El e un puit, da, care e sterilizat. Au culori diferite. Ea este albastru, e albastru, blu, da, el da. Este lila. Lila. Da. Ochii portocalii la el, nu? La toate culorile astea ar trebui să fie ochii portocalii. Dar nu gălbui sau portocalii? Nu. Normal trebuie să fie portocalii. Portocalii. Da, nuanță, culoare ambre, așa. Exact, da, da. În engleză îi spune amber, în română portocaliu, chihlimbar. De Buzău. Blu ăsta trebuie să fie un pic mai deschis, adică să nu fie un gri închis. Și toate culorile astea pline, negru se diluează în albastru, ciocolata se diluează în lila și... mă rog, alea-s mai rare, scorțișoara se diluează în fund, toate aceste culori. Și vin, și zic eu, scorțișoara în vin, dacă vin roșu. De sărbători întotdeauna. Dacă... Și la fel și la cei red, portocalii, și la cei cremă, ochii trebuie să fie portocalii. Clar. Celelalte șinșiluțele, cele care arată ca niște vulpițe, gold sau silver, cu blană albă, ca o vulpiță polară, ele au ochii verzi și albaști. A, e permis. Da, deci dar la ele nu. Trebuie să fie înțeles. Ochii portocalii și... Zi-mi o chestie, să ne întoarcem la ce am spus eu. Băi, da. Zic, vine o pisică în viața mea. Conjunctural, mi-o doresc, m-am trezit cu ea, nu știu, știi că sunt situații, viață, nu tot timpul îți dorești o pisică și te alegi cu una. Ai găsit-o, ți-e milă, e o pisică la tine în casă și te-ai hotărât să o crești. De ce am nevoie în garsoniera mea, în apartament, la casă, nu știu, unde stau, ca să-i satisfac nevoile, să se simtă bine, să se simtă iubită? Pisica nu are nevoi foarte, foarte speciale. În baie. Are o anumită litieră. Deci o litieră, orice litieră, că e mai mare sau mai mică în funcție de cât de mare se dezvoltă ea la maturitate, dar la început poate să fie o litieră dacă este un puiuț
mai micuță, să aibă un nisip evident, niște... Dar ea să joacă litieră aici, când e mică. Aici o treabă foarte interesantă, da. Păi nu, toți mă rog, pui să joacă litieră. Noi spunem nisip, tehnic se numește așternut de litieră, știe toată lumea despre ce e vorba. E, da. Ceva calcaros, nu știu ce. E foarte important. Da. Spre exemplu, eu personal n-am înțeles niciodată cum funcționează acel silicat, pentru că silicat. Atunci când pisica face treabă mare, rămâne deasupra chestia și pute toată casa. Noi întotdeauna am folosit așternut pe bază, care arată ca un nisip. Cel pe care îl folosim acum este alb, pentru că, uite, au fost cazuri în care pisica a făcut cu sânge. Și vezi. Nu la noi în casă, mi-a spus cineva. Da. Zice, măi, dacă nu era alb, n-aș fi văzut. Exact. Este pe bază de bentonită, e un compus foarte natural, se dă ca o glumă așa pe post de dicarbocal la vacă. Nu sunt și pe bază de porumb? Sunt și pe bază de porumb. Sunt unele care se aruncă în WC-ul, astea în general pe bază vegetală. Se aruncă WC-ul? Da, da, a, da, cool. Sunt pe bază de plantă, cele din și soia sau porumb și care se dizolvă. Se dizolvă cumva. Să nu vină instalatorul. Și da, să nu vină instalatorul și e foarte important așternutul. Este foarte important un alt lucru pe care oamenii, deși scrie pe toate cutiile, e important ca așternutul în litieră, nisipul, să-l punem cam 5 cm. Eu măsor așa cu degetul. Păi da, jumătate, vreo 5 cm, pentru că pisica în momentul în care vrea să facă, ea sapă un pic și altfel face pe plasticul ăla și se lipește. Asta vreau să spun despre așternut, că noi recomandăm asta pe bază de bentonită și... A, și încă o chestie. Uneori oamenii cumpără așternuturile astea, le place foarte mult miros. Ai văzut când desfaci un detergent de rufe, miroase foarte parfumat. Și am observat și noi, am luat un nisip foarte premium, foarte frumos, mirosea la fel ca detergentul de rufe. Problema e că detergentul de rufe transmite un miros plăcut hainelor, dar în litieră pisicile au mirosul mult mai dezvoltat decât noi. Și nu e idee bună să luăm lucruri care miros. Și atunci există nisipuri mai deștepte care au niște enzime în ele. Ele nu miros parfum aproape deloc, dar în momentul în care pisica face pipi, anumite substanțe din urină interacționează cu enzimele alea, începe să miroase un pic a vanilie, așa, adică nu numai că anihilează, dar miroase ok. Da, da. Mai e o chestie foarte, în psihologia pisicii acum, ea e un animal foarte curat. Da. Și îi place să fie curat locul unde își face nevoile. Și tu ți-ai grijă să fii curat, adică asta e ideea. Da, asta e altă chestie. Multă lume ne spune că eu curăț o dată pe zi, că n-am timp de două ori pe zi. Și am zis, te rog eu frumos, cronometrează-te. Dacă ți-a 20 de secunde, e mult. Ai din aia specială și da. Da, noi avem niște litiere mai mari. Și ce crezi că au inventat? Au inventat o lopățică așa cam cât am de brațul. Da, da, da. Și rămâne și pac. Mamă, deci 10 secunde n-ai ce face. Asta e și ideea, pe bune. Dar detergenții, că mirosul din haine, cu ce are contact pisica, uite, plapul maia, ursul, hermelina aia ce ai adus tu acolo, o speli cu detergent, bănuiesc, nu? În general, în casă, da, folosim detergent, dar încercăm să folosim detergent pe bază de oțet, nu folosim niciodată chestii foarte agresive, clasice, nici măcar pentru noi, adică nu foloseam oricum lucruri. Oțet bicarbonat. Da, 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 în funcție de, mă rog, și în casă, deci detergenții cu care spălăm pe jos, la fel, pentru că oricât de bine ai clăti, pisica calcă, se toaletează, își spală lăbuțe și atunci intră direct în contact cu substanțele în care calcă chimice sau care nu sunt foarte bine curățate. Și asta e un, un subiect bun. Oamenii s-au speriat foarte mult cu pandemia și deși au pățit-o pe pielea lor, tot dezinfectându-și mâinile de un milion de ori și s-au umplut de bube, au început să facă și la pisici la fel. Am văzut un documentar pe Discovery foarte interesant și povesteau că cel mai bun mod de a scăpa de virus și bacterii și toate prostiile astea este să te speli cu apă și cu săpun, care deși nu distruge nimic, mecanic le înlătură și se duc la chiuvetă. Și atunci principiul e același. Noi trebuie să înlăturăm mecanic. Dacă o altă chestie care am învățat la cursurile de felinologie, la un moment dat ai Stai, mai zi-mi o dată. La Oxford ai făcut? Mă rog, da. Cursuri de felinologie. Da. Mamă, cum sună asta? Ce medicină drept? Felinologie. Da, păi de la ei vin toate, de la englezi.
Nu, mă, dar e o chestie foarte tare, vreau să zic. Eu fac, sună... Da, și am, dar avut, e foarte serioasă. Am avut un modul legat de igienă și astea. Și spuneam așa. Că foarte... sunt serioși, domnule, nu... Englezii, da, foarte serioși. Și au obiceiul de a pune totul în scris și de a face niște reguli. Și au studii pe foarte mulți ani. Exact. Au pe foarte mult timp, adică legate de comportament. Cercetătorii britanici. Da, exact. Dar chiar au studii pe animale față de, de alte țări. Ei le analizează de multă direct vreme. Da. Spitale, că dar n-a ieșit. Nu, la studii mai sunt și francezii foarte buni și aici e una, poate cea mai mare firmă de mâncare de pisici din lume. Mi-au dat un studiu pe 6500 de felise, nu pisici. Deci pe felice, da, care au niște de pisici. Sunt, da. Dar așa, legat de curățenie, spuneau așa, dacă, spre exemplu, ți se pare că podeaua este murdară, în momentul în care dai cu un dezinfectant cel mai puternic, care vrei tu, care omoară 99,99%, deși dacă ți-ar spune cineva câți virus și bacterii sunt, 99% s-ar putea să-ți mai rămână vreo 10.000. Ca să te îmbolnăvească și ce? Să ai toată... Dar ideea, ei ce spuneau? În momentul în care tu dai cu acele fâsuri, indiferent cât de puternice sunt, ele neutralizează la suprafață. După care la fund undeva între sol și materia respectivă, peliculă, da? Ei se înmulțesc în continuare. Și atunci cel mai bine este să înlături mecanic de acolo. Mecanic poți să înlături cu apă. Trebuie să, deci cu tu trebuie să iei de acolo. Nu trebuie să dai cu ceva chimic puternic, ci pur și simplu să înlături. Și păi momentul trebuie și parchetul acum, pe bune, da. Da, noi avem grijă. Acum când e o singură pisică, la noi responsabilitatea este mult mai mare, da, pentru că noi avem pui, ei vor merge în familiile lor și atunci grija este, este mult mai mare. Mi-a ridicat la file o întrebare. Bun, detergent, podea, plante, dragii mei. Pisica cu plantele care pot face rău pisicii, cum e? Sunt grade diferite. La aceeași plantă, spre exemplu, toată lumea știe de crini. Așa. Acum, florile astea frumoase de primăvară, narcise, zambile, sunt cele înrudite, cred că fac parte din familia liliacelor și sunt înrudite. Ce înseamnă toxic? Spre exemplu, pisica poate să ronțe un pic din frunzele alea și să-i curgă puțină salivă sau să o doară burtica, nu e mare lucru. Partea grea este la seva din tulpină și de multe ori la bulbi. Și atunci, în funcție de ce ingerează, se poate ajunge la situații foarte grave. Și atunci ar fi bine să le urmărim, să nu le punem chiar la îndemână. În general, ele nu prea au treabă. Dar uite, am pățit noi acum, pisicile noastre nu prea au treabă cu plantele și a primit Adina niște narcise cu bulb și ne-am bucurat că sunt naturale, sunt frumoase. Deși povestisem de chestia asta cu câteva săptămâni înainte, am uitat că nici noi nu suntem atât de... Așa. Și le-am pus în casă. Da, ea, pentru că ele degajă un miros foarte frumos și atunci ele inițial erau în perioada de somn a zilei când moțăie, o perioadă lungă, iar toată în momentul în care s-au trezit au fost atrase așa ca de un magnet, de o plantă nouă care în casă. Oricum ele sunt foarte curioase la lucrurile noi care vin. Da. Și l-am luat și l-am înlăturat, pentru că Victoria a fost prima. Ea s-a dus, a mușcat din frunze, dar nu s-a întâmplat nimic, adică nu trebuie să ne panicăm. Într-adevăr, cunosc un caz în care un prieten a tuns o plantă cu foarfeca de tăiat, când l-a făcut-o mai mică, nu mai știu ce, nu mai știu exact. Dar era o plantă dintre asta verde, de ghiveci, mare. A tuns-o Leandru, și ce? Nu știu ce era. Era ceva foarte mare, zemos pe tulpină. Și băi, mi-a curs chestia aia pe mână, m-am dus să mă spăl pe mâini, că deja mă irita. Nu m-am gândit nici o clipă că motanul care e băiat deștept și nu mănâncă, să nu că aș fi reținut, nu mai știu. Bă, la când tai ficusul cu ge alb, când e albul de cauciuc. E foarte periculos. Da. Și pisica a murit foarte rapid de la seva aia, da. În momentul în care se toaletează, ea ingerează absolut toate substanțele în care e posibil să calce. Deci ideea e că atunci când începe să se hiperventileze și să aibă senzații de vomă, nu mai e glumă. Adică urcăm în mașină și mergem cu ea. Cam asta e cu plantele. Trebuie să fim atenți. Băi, în general nu prea mănâncă. Am văzut pe Facebook sau unde ai postat o chestie că îi dai la mâță dintr-un tub ceva, o pastă. Despre ce era vorba? Da, roșie, este. Parcă. Bine, pasta în sine e verde, da. Așa. Este o pastă cu malți, așa, pentru că el în perioada de două ori pe an când îi schimbă blana, se ling și firele alea de păr creează un chemotoc în stomac. Elimină.
De cele mai multe ori le elimină. Rare ori se ajunge la probleme mai complicate, dar ideea ar fi să nu elimine. Da, exact. Zgomotele alea, m-am speriat prima oară, nu știam, că moare pisica. Și noi la fel. Și când am văzut, zic, a, e probabil că... Am citit după aia, că n-aveam net atunci. Și așa e, m-am speriat după. Și noi să fac aia. Și îți spun medicii să te uiți când vomită, dacă e ceva transparent, adică în funcție de culoarea la ce a vomitat, aia, da. poți să-și dea seama un pic. Da, este o pastă. Deci, oameni buni, stați puțin. Să ai o pisică, uite, trebuie să te uiți la căcuță și acolo să faci curat, la că vomită, ce culoare. Adică e un copil, e un suflet, trebuie să ai grijă de el. Trebuie să analizezi. Mi-aduc aminte Bertolucci, ultimul împărat, când face asta micul și vine doctorul împăratului și ia olița și face așa și miroase, zice, da, trebuie să-i mai dăm orez. Și povestește jumătate de oră, da, despre ce condiții. Păi ăla e, acolo să văd, de aia să fac și analiză, nu? Trebuie să fim și noi atenți. Da, acum nici să nu exagerăm cu analizele astea, că e un trend în care îi analizează săracii pisici și tot timpul ele sunt asimptomatice și primesc 5 pagini de analize. Și ideea să fii acolo. Trebuie să fii atent și prezent. Trebuie să te uiți la ce fac în litieră și la treaba mică și la treaba mare. În momentul în care fac caca micuț, așa, ca oaia, ca oaia să spunem, sunt boabe cu fibre. Aha. Deci se pot mâncare uscată cu fibre. Există și mâncare umedă cu fibre. Există și o pastă care este făcută, se numește pastă digestivă, de la mai multe firme, care este făcută cu iarbă, coajă de copac, psilium. Că ele mănâncă și iarba pisicile, iarba pisicii, știi cum mănâncă. Da, și o să vezi că iarba pe care o mănâncă la noi în curte, spre exemplu, o mănâncă pe cea aspră. Deci tu dacă tragi cu mâna, te cam tai la mână, nu pe aia verde pe care jucăm noi fotbal. Știu ele ce mănânc. Gazon. Nu, mănâncă iarba mai aspră, foarte aspră. Carnivorile mănâncă iarbă la greu, urșii pasc. Da. La greu. Dar o să vezi că ceva foarte aspru, întotdeauna, fibros. Câtă hrană trebuie să-i dăm pisicii și dacă o lăsăm tot timpul la dis, dacă zboabe, de exemplu, lăsăm acolo și ea vine și mănâncă când are chef sau cum? La noi, pentru că ele sunt femele și au nevoie de o condiție specială, că vor fi mame sau când sunt pui care sunt în creștere, bobițele sunt tot timpul la liber. Ele nu mănâncă niciodată mai mult decât au nevoie. Cum sunt câinii, da. Și având mâncare tot timpul la dispoziție, ele nu au tendința de a exagera. Da. Ele, dimpotrivă, sunt foarte sclifosite. Adică, mai degrabă, noi aici avem probleme în a găsi un tip de alimentație, cel puțin pentru pui, care să fie pe placul tuturor. Și atunci încercăm tot timpul mai multe varietăți, că dintre toate doar să alege ceva. Nu, ele nu mănâncă mai mult decât este necesar. Aici este o problemă doar după sterilizare, când ele au o tendință de a acoperi o altă nevoie prin mâncare. Cum facem și noi oamenii. Exact. Uite, la sterilizare o chestie foarte deșteaptă. Tot ăștia de care spuneam, francezii, cred că i-au scos prima oară. Puii se sterilizează, în general, fetele undeva pe la 5, 6, 7 luni, cam înainte de primele călduri. Da. Iar băieții undeva pe la 10 mai luni încolo, să li se dezvoltă un pic tractul urinar. Aici sunt mai multe teorii, nu ne băgăm în ele, nu mă pricep la medicină. Eu spun ce facem noi. Pentru că... Reamintim acum că emit faza că trebuie să o lăsăm să facă un rând de pui și după aia nu știu ce. Nu mai e... Asta la țară undeva, sunt multe mituri. Dar legat de chestia asta sunt niște... Bine, eu spun boabe la mâncare uscată, nu știu ce a rămas cu boabe. Există o hrană uscată foarte deșteaptă, se numește kitten sterilized. Ce înseamnă asta? În momentul în care îi sterilizezi, evident că nivelurile hormonale se schimbă, nivelul de activitate se schimbă, dar ei sunt pui, sunt în creștere. Sunt pisici care cresc până la 3 ani, adică practic și British-ul, pisică se maturizează mai târziu, Maine Coon-ul și multe rase. Da. Și atunci de ce au făcut acest kitten sterilized? Așa. Au redus un pic din grăsime, ca să scadă numărul de calorii, dar au lăsat vitaminele și mineralele necesare creșterii. Exact. Și asta e o chestie foarte deșteaptă. Adică nu ar trebui să le aruncăm
direct pe mâncarea de sterilaj dacă le sterilizăm și să ne uităm după acest kit în sterilaj care este foarte bun. Transit, eu știu că e făcut de o firmă mare, dar sunt convins că sunt mai multe firme care îl fac, nu sigur, cred că nu mai îl fac. Și evident că trebuie să suplimentăm, adică ei sunt în creștere și au nevoie de vitamine și minerale, exact cum este și un copil adolescent, în perioada asta de creștere. Încercăm mai multe feluri de mâncare până ne dăm seama care, cu care să pupă mai bine? Dar pot avea și în paralel că nu pățesc nimic. Poate avea, nu? Eu personal nu le amestec, ci pur și simplu le pun două boluri, trei boluri, cât consider eu că dacă vreau să experimentez ceva. Și vezi care... În mod normal, trecerea se face separat. Deci la carte, la carte și de fapt și în dacă te uiți pe instrucțiunile de pe pungi, scrie că atunci când schimb boabele, să o faci treptat. Adică trei sferturi din mâncarea veche cu un sfert din mâncarea nouă și ușor, ușor, ușor să treci spre mâncarea nouă. Așa se face, încet, nu brusc. Da. Pericolul fiind că dacă le schimbi direct, s-ar putea să-ți facă moale. Dacă e o mâncare pe care au mai folosit-o și nu ți-e frică, poți să le pui și două castroane unul lângă altul, iar dacă cumva îți fac moale, te întorci la cea veche, adică nu e chiar sfârșitul lumii. Și cred că asta aș vrea oamenilor, să le spun oamenilor să nu se mai panicheze atât de ușor. V-am mai spus și în alte emisiuni, frica vinde. Și chiar dacă eu nu sunt nici medic, nici specialist în nutriție, vă spun că se aplică și la pisici. Frica vinde, văd foarte multe pisici care odată intrate într-un cabinet medical, pleacă cu zeci de analize și mii de lei lăsați pe acolo și tot ce au este asimptomatic, nu știu cum se întâmplă. Trebuie și la pisici ca și la oameni să le facem niște controle clasice și dacă acele controle ne împing spre alte concluzii, după aia să investigăm, nu așa? Zice, am lăsat 10 milioane la cabinet, dar pisica e bine. Păi era bine și fără să lași 1000 de lei la cabinet. Adică nu vă panicați așa. Un medicament pentru steatoză hepatică, nu știu ce. Și, dar nu m-a aprobat în America. Am văzut la radio acum, veneam spre emisiune și zice, da, asta trebuie să aveți un regim de viață sănătos, adică faceți multă mișcare și o dietă corespunzătoare în care oricum nu mai avem nevoie de medicamente. Da. Uite, legat de mâncare și de pisicile sterilizate, cred că oamenii trebuie să experimenteze o altă chestie. Scrie pe cutie cât să le pui, nu știu, 50-70 de grame. În general, pisicile au un necesar caloric per kilogram în funcție de nivelul de activitate. Dacă sunt pui și sunt în creștere, se duc spre 100 de kilocalorii per kilogram. Dacă sunt sterilizate, nu știu, coboară spre 30-50, depinde. Poți să încerci să le pui boabele așa cum este indicat pe cutie, nu știu, 50-70 de grame pe zi, să vezi cât mănâncă și cum se simt, sau poți să le lași la liber și să vezi cât mănâncă. Și să le pentru pui după aia. Pentru că ne-au spus mulți care au avut pisici sterilizate și mă, când îi pun boabele alea, mănâncă de zici că n-au văzut mâncare în viața ei. Și dacă am plecat de acasă un weekend și a trebuit să-i las castronul plin pentru două zile cât am fost plecați, când am măsurat, mâncase mai puțin. Și e o chestie interesantă, merită să încerci. Da. Legat de apă, este o cantitate de apă, dar e la fel ca și la oameni. Eu când te spune să bei 2 litri de apă pe zi, îți spun, mă, dar pune și cafeaua și ceaiul, adică nu numai apa chiar. La berea, fel este și la... păi are lapă, berea, n-am înțeles, la șpriz, nu mai laptele, zic acum. La fel și la pisici. Bine, mai e și chestia că asta e o tâmpenie, bei 2 litri de lei. Eu vara cred că beau 8 litri, fără bere, zic. Da. E cald și faci mișcare și așa. Depinde și de cât de mare ești, cu o persoană de 40 de kg, nu poate să bea cât bea unul de 120. Evident. Care face sport sau e evident, sau cosit un câmp, exact. Nu zic, e atâta și atât. Nu, la pisici... Au nevoie de apă. La PC studiile sunt cinstite și scriu per kilogram în funcție de nivelul de activitate. Să nu uităm că noi ne hidratăm mult și din aerul pe care îl inspirăm. Deci umiditatea e un lucru interesant și umiditatea pe care o avem în casă. La apă, spre exemplu, de multe ori ele dau cu laba pentru că nu văd suprafața apei. Poți să-i pui într-un alt recipient. Sau niște... sunt tot felul de vitamine, sunt tot felul de pulbere dintre astea cu vitamine ca să le coloreze apa. Poți să-i pui și o picătură de... Auzi, dacă știe mâța unde e apa, să duce și bea apă, că știi că e. Sunt fântâni acum, am văzut cu fântâni da, cu apă. Noi, da, circulă apa. Da, le place, drăguțe. Pentru că se oxigenează susurul. Le atrage atenția, adică le poeticul, determină să se ducă spre apă. Când e pisica mea adultă? Când trec la hrană de adult? Depinde.
Depinde de... Un an? Păi da, cum îți spuneam înainte, da. Depinde de rasă. Exact, care de rasă. 2-3 ani crezi, da. Și... Da, bă, dar e atât, da, bă, nu e adultă dacă e atât? Nu, nu, depinde de rasă și deci depinde mănâncă tot de... chitin? Teoretic ele se duc până la un an, dar depinde cam de rasă. Știam, deci rasele astea mai mari se duc mai încolo. Da. Da, iar legat de apă, ți-am zis, spre exemplu, plicurile sunt cam 80% apă. Au, da. Și atunci, dacă îi dea un plic de 100 de mililitri, el a ingerat 80 de mililitri de apă. Trebuie să aibă și apă acolo. E bine trebuie să aibă apă tot timpul, trebuie să le spălăm castranele. Am vorbit de plante periculoase, am vorbit de detergenți. Hai să vorbim de chestii mai mecanice, așa, mai geamuri securizate. Știi că sunt niște chestii care se pun cabluri... Da, se pot, accidente evident se pot întâmpla tot timpul. La noi în casă nu au fost probleme de genul ăsta, deși sunt și pui care... când sunt suficient de mari, au libertatea de a sta prin toată casa, ei se mai joacă, pentru că la ei, în general, lucrurile care se mișcă puțin sunt o potențială jucărie. Dar n-am avut niciodată probleme de genul ăsta. Geamuri. Sunt niște chestii care se pun când se rabatează geamul, că, care arată exact. Ca un evantai. Au căzut săracele în V-ul ăla de la geam. În V-ul ăla pot rămâne și agățate și se pot răni foarte tare. Există ca un evantai care se pune, sunt foarte ieftine și foarte ușor, ți le montezi singur. Iar legat de plase, atenție că ce se întâmplă? Oamenii încearcă plasa cu mâna, în general plasele astea întregi, prin care se iese în balcon, spre exemplu, le încearcă cu mâna, împing în ele și își dau seama că sunt destul de rezistente, doar că ele au prost obicei să vină în fugă și să încerce să treacă prin plasa aia. Și când vine în fugă, impact 4 kg de pisică inerția, la 4 kg 20 de km la oră, da. Deschid acea plasă și nu se opresc. Deci dacă ai balcon și este o pasăre sus, da, urcă și, Doamne ferește, îl găsești pe jos. Da, adică pentru că ea își urmează instinctul de a vâna fără să anticipeze că e un gol, că ești la etajul 4. Bineînțeles că ea nu are simțul ăsta, ea vrea să vâneze. În junglă nu stă la bloc, exact, și atunci... Exact, și știe. Sunt tot felul de zăvoare dintre astea care efectiv intră în pământ. Mecanice, da? Da, da. Dacă am o pisică sedentară, să zic, cum, mă rog, nu știu dacă îi mențin instinctul de vânătoare, dar cum o țin în priză puțin, cum să o mai... Cum îi ard caloriile? Mai zi-mă ceva, mai... Noi adică avem să mai miște de jucării puțin. Cu care ne jucăm cu ele, pe bază de pene, pe ele le stimulează foarte tare să vâneze, lasere care se învârte singure și le... Am auzit că sunt biruți, da, așa. Da, se învârtesc după ele urmărind lumina. În general, scările sunt, ca și pentru noi oamenii, un mod bun de a face mișcare. O să urce, și pentru... să coboare? Da, coboară, pentru că ele, în momentul în care se atașează de tine, chiar dacă nu sunt foarte, foarte afectoase, te urmează la fel ca un cățel. Urcă după tine, urcă, coboară, te urmează peste tot. Îți copie atunci... și stilul de... Exact, exact. Legat de pisicile leneșe, foarte mult le-au ajutat și avem, cred că, cel puțin 2-3-4 familii pe an care au pisici peste 5 ani și vin și iau un pui și le activează. A, deci trebuie să iau doilea pisic. Le activează, da, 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 se joacă. Da, se... pentru că energia unui pui dar primesc diferită. În spațiul lor când acolo. E pui, da. Da, când e pui. Pui, da, da, da. A. Da. E cea mai ușoară, e cel mai ușor mod de a face să fie acceptat, este să-i aduci... Îi crezi o responsabilitate exact, și o, exact, o atenție aduci și un pui da, și în general de sex opus, adică da, dacă da, ai da, în casă da, un mascul, îi aduci o fetiță femelă și așa mai departe și da. Se acceptă mult mai ușor. Cam așa am avut, sex opus, culoare opus, da. Să știi, na, dacă tot au două pisici. Acum tot așa, înainte de a aduce pisica, că mă întorc la tema emisiunii, alte întrebări. Ce fac cu ea? Uite, plec de acasă câteva zile. Trebuie o duc să... la un hotel, le chem un vecin. Putem să chemăm și un vecin, putem să ducem și la hotel. Trebuie să fie cineva care să o hrănească, adică mâncarea uscată poate să fie la dispoziție, asta e simplu. Dacă avem și o fântână cu apă, apă la fel, da. Este foarte simplu, pentru că ea nu se consumă în 2-3 zile. Litiera, în schimb, poate să fie o problemă, da. Pentru că în momentul în care... nu e curată, e posibil să nu-și mai dorească bene, să intre înăuntru. Exact, exact. Mai cumperi nu face tot și... într-una? Exact. Ba, da, dar dacă îi pui 2-3, oricum... Nu poate să aibă de ales. Da, litierele sunt mari. Nu, și noi am făcut în curte un șale, o căsuță cu două camere pentru...
pentru pui noștri și aveți ai... manualul și pușaleu, adică da, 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 o căbănuță, avem doi brazi mari în curte și am la pus cabana, o, doi brazi, da. O căbănuță, îi spun eu hotel de pisici, dar vă dați seama că are două camere și avem chiar și acum, avem două pisici, frate și soră sunt în vizită acolo și mie îmi place ideea de a lăsa pisicile, bine, în primul rând le lăsăm în mediul lor, dacă nu avem de ales și avem părinți care rămân acasă, le putem duce la părinți în vizită dinainte ca să se învețe cu casa lor. Dacă nu rămâne nimeni și avem de ales între un hotel unde sunt numai pisici, fără zgomotul de lătrat de câini, că se aude peste tot, de asta mi se pare că nu ar trebui să stea la grămadă cu câinii, decât foarte puține pisici, cărora nu le pasă de lătrat și de zgomot, dar în general nu sunt mari fane. Și zonele nu prea sunt delimitate. De obicei sunt făcute niște bangrouri de-astea mai mari sau niște apartamente mai... E un haos total acolo. Și la fel am mai văzut niște chestii care sunt aiurea la multe, așa zise, hoteluri de pisici. Le fac o cameră comună în care se întâlnesc. Da, cam... Adică facem un schimb de virus și de probleme care rămân. Da. Voi faceți și un contract cu omul care i-a dat pisica, nu? Da, da. Ce garantează o felisă? Da, aici e o discuție interesantă și ca întotdeauna diavolul e ascuns în amănunte și la fel și perfecțiunea este ascunsă la micul, în amănunte. Scrisă la micul, ăla micul, de nu nimeni. Da, toată lumea zice, domne, garanții, boli genetice, nu știu ce. Sunt foarte fine lucrurile astea. În primul rând, ai nevoie de un contract pentru atât noi cei care dăm pisicile, cât și cei care le iau. Avem nevoie de anumite garanții. Pe mine mă interesează ca pisica să fie sterilizată, castrată la o anumită vârstă, pentru că am muncit ani de zile să obținem anumite linii și nu merge să facem pui cu pisica vecinei să ne apucă. Da. Pentru că practic ni se sparge nouă în cap. Gândiți-vă un pic. Ia o pisică de la noi, face pui cu motanul vecinei, că s-au gândit ei așa, după care pisicile alea pățesc ceva și cu social media ne știe toată România că o pisică de la noi a făcut pui bolnav, că e așa fac, știi? Și se face un contract, suntem într-o țară cu legi care se și aplică și nu se aplică și să știi că dacă chiar vreau să demonstrez în instanță că ăla este puiul pisicii mele, asta da, da. Sunt teste cum sunt testele de paternitate la oameni și pe un test ADN care costă $80, adică nu e ceva extraordinar, se obține. Ce vor oamenii de la noi? Oamenii vor, în afară de pedigriu în care văd faptul că nu au fost înmulțite între ele pisicile înrudite, oamenii vor următoarele garanții. Ei spun, ok, în primul rând trebuie să garantez că părinții au fost testați genetic și de laborator, că nu sunt teste genetice pentru toate. Și în cazul în care pisica ajunge acasă, ea poate să pățească două lucruri. Una, poate să pățească ceva pentru că a venit din felisă cu o problemă. Ok, și cum demonstrăm? Cum facem lucrul ăsta? Păi și în contract scrie foarte simplu că dacă pisica, spre exemplu, are o problemă și ei consideră că a venit din felisă, se pot testa pisicile din felisă să vadă dacă au aceeași problemă. Deci dacă pisica ia un microsporum sau face doar niște bacterii, niște probleme, trebuie să aibă și în felisă, înțelegi? Și atunci se poate demonstra dacă e sau nu este de la felisa respectivă. Se garantează că dacă apar anumite anomalii genetice care, sau cazuri, într-adevăr, dramatice, pentru că sunt și ele ființe, la fel și la oameni se întâmplă, felisa respectivă îi va da un pui sau îi va rambursa banii pentru că omul poate să spună poate să spună, mă uite, dacă am avut o problemă din părinții ăștia doi și tu îmi dai un pui din aceiași doi părinți, eu nu mai vreau să mă risc, chiar dacă e o șansă la 100, dă banii înapoi și văd eu ce fac cu ei, știi? Dar până la urmă garanția cea mai bună este durata de timp în care există felisa respectivă și atunci poți să te duci. Spre exemplu, el este fiul Elenei, care e fiica Fatimei. Cred că e a patra generație, generație la noi în felisă. Și atunci, în afară de pedigriu pe care îl putem arăta, eu știu că timp de atâtea generații, pe liniile astea nu au probleme. Exact. Nu poți exclude... Și mai vorba și de încredere, pentru că noi ne cunoaștem viitorii părinți de pui dinainte ca ei să se nască, pentru că ei deja ne cunosc, știu despre noi o groază de lucruri, vin
ne vizitează, văd pisicile, cum trăiesc și unde trăiesc, vizitează puii după ce se nasc, după ce puii au 4-5 săptămâni și atunci relația noastră se bazează foarte mult pe încredere, pentru că e și asta o garanție. Da. În afara unui contract. Da. Exact, e o chestie reciprocă. Și noi verificăm pe ei și ei pe noi, pentru că nu avem atât de mulți pui și nici o felisă serioasă nu poate să aibă mulți pui, că nu ai cum. Știi cum e, unde mănâncă trei, mai mănâncă una, apropo de guri, de hrănit. La pisici nu funcționează asta. Care ar fi costurile? Diferența nu sunt mari, într-adevăr, așa cum ai spus, între 3 și 4 pisici. În schimb, dacă în fiecare casă există o ierarhie, se găsește un șef de trib acolo, pot exista probleme emoționale dacă sunt mai multe pisici decât ca și costuri, diferențele nu sunt mari. Nu adică sunt mari. Chiar nu sunt deloc mari. Nu, pisica mănâncă puțin, mănâncă un plic. Trebuie să știi că te duci la doctor cu ea. Că... Per total se adună vreo 1000 de euro pe an. Bine, când faci pe zi, ți-am zis eu, un pachet de țigări sau mai puțin, cred că s-au scumpit țigările. Da, acum pentru un suflet care face parte de familie. Da, păi uite, spre exemplu, vezi că ele îți reglează foarte bine stresul și chiar vorbeam, explicam cuiva că în momentul în care ai hormon de stres în sânge, oricât te-ai relaxat tu și ai meditat, nu faci decât să reduci secreția acelor hormoni, dar cel mai simplu este să secreți un hormon antagonic, ca un antidot practic împotriva stresului. Hormonul care lucrează împotriva stresului. Cortizolului și a hormonilor de stres este oxitocina. Oxitocina asta, în momentul în care tu interacționezi cu o pisică, are aceleași efecte ca orice hormon al fericirii, vasodilatație, îți reduce și îți creează o stare de bine, anihilează efectele stresului și atunci dai mai puțin bani la doctor, mai puțin bani pe tot felul de vitamine și astea și faci la pisică. Nici o casă fără pisică. Și un tratament naturist. Slăbește. Mai băgăm acolo, că merge acum. Dacă alegi prin casă slăbești. Băi, sunteți genial ca de fiecare dată pisicarii țăcăniți, că sunteți, dați seama, sunteți și cu state de plată vechi și încă, dar aveți și un stil așa și iubiți enorm pisicile, ideea de pisică de fapt, asta e, nu pisicile așa, da. Sunteți oricum niște invitații super haioși și mișto și ne mai vedem, vă dați seama. Mulțumim. Vă mulțumesc din suflet că ați făcut un efort să veniți cu pachidermele astea, că zici că sunt elefanți, la ce culoare au acum, Ana. Așa, și ce să vă zic, să aveți baftă, să fie numai lucruri bune și să nu se întâmple chestii nașpa la voi în ogradă, să fiți sănătoși și să ne vedem cu bine data viitoare, cu mare drag. Mulțumim. Mare drag. Iar voi, dragilor, ce să vă mai zic? Bă, noi ne revedem sâmbătă viitoare la ora 13, tot aici, la Digi Animal Club. Să aveți o după-amiază fabuloasă și British.